Ei, salutare! Bine v-am regăsit. Construiesc natural și cultiv natural. Încerc să-mi fac o fermă naturală aici, la 20 de km de Cluj. Am în jur de 7 hectare. M-am mutat de vreo 5 ani. Ideea mea e să terasez cât mai mult, că de-am plăcut dintotdeauna cumva pe deal, pentru că am toate formele de relief și toate tipurile de sol, lut, nisip, piatră, pământ fertil. Acolo am panourile 4 de 80 de W fiecare pentru aici, ce am aici. Ce mai am de lucru, mi-am luat acolo policarbonatul de cam subțire și nu știu dacă o să-l montez neapărat. Aș vrea să-mi iau de 1 centimetru, e cel mai bun. Dar o să vă explic, nu știu dacă acum sau un alt video, dar cred că încep să vă zic despre de ce plantez foarte mult salcâm. Pentru că e cel mai bun arbore pe care l-am studiat vreodată și cu care lucrez foarte mult. Cred că am plantat mai mult de 300 de bucăți de când sunt aici. Numai anul ăsta am plantat în jur de 100. Îmi produce foarte mult azot salcâmul. E foarte, foarte bun. Recomand la toată lumea. Face flori pentru albine și semințele pentru găini și păsări. Au cea mai mare proteină dintre toate semințele. Și cam în 5 ani de zile poate să-mi producă o tonă de materie vegetală, atât sus cât și jos. Toamna, după ce vin ploile, vedeți cum e ăsta, o să încep să-i tai toate ramurile și le chelesc, să-i las numai un băț. Și tot ce tai o să pun jos aici. Și eu dacă tai sus, el înăuntru, rădăcinile le dă drumul la rădăcini și o să-mi ajute aici tot din jur. Cel puțin, uite, ăsta e prun. O să-l ajute foarte mult, o să crească și o să-i dea nutrienți de la rădăcini. Aici e căsuța, încă am multe lucruri la ea. Sunt mai mult detalii care ia cel mai mult timp. Sus am pus plasă rabis ca să pot să tencui. Vreau să tencui, uite cum e aici. M-am gândit că o să fie greu să pun lotul, dar să știți că e foarte ușor. Foarte ușor intră, că apăs cum e lână și intră de... Vedeți cum se face? Și o să las așa, o să dau cu alb, o să fie foarte interesant. Aici e soba rachetă. Merge fumul pe aici așa. Uite, mai am goluri aici, dacă vă, nu știu dacă se vede, pe înăuntru văd un pic de lumină. Deci aici trebuie să lucru. Când am pus lemnele m-am gândit că, uite că se și mișcă. M-am gândit cumva să las un pic de distanță, cum am lăsat în unele părți. Am lăsat un pic așa, știi, ca să pot să bag între, dar m-am și grăbit să termin repede și aia e. Cred că ar merge dacă o să încep să pun, să tencui. Cred că o să pun în tencuială și un pic de ulei de in. M-ar ajuta. Aici am plantat niște zmeură. M-am învățat să pun am plantat multă zmeură și arbuști. Mă bazez mult pe arbuști. Este un agriș. Aici, după cum vedeți, am pus o bandă și am pus o bandă de scoci și peste ea am pus lipici de șoareci pentru furnici, că mi le-a atacat foarte tare. Mi-a atacat prunul. Era săracul tot ciuruit. Uite, aici a început iară. Asta
crenguța asta odată doar de când am de când l-am protejat. Uite, aici mănâncă ceva. Cred că ori cosași, ori limaxi. Ce faci așa? Da, și mai nou am început să fac live-uri și pe TikTok. M-am gândit că dacă e posibil să se închidă TikTok-ul. Mare scandal cu TikTok-ul ăsta. Aici am ceapa. Nu consider că am burie. Adică, în fine, asta nici nu știu ce plantă e, dar mie îmi place că crește mare și o smulg și o las aici ca și mulci. Topinambur, wow, ce plantă minunată, nu știu dacă știți ceva despre ea, o să vă explic și de ea. Topinamburul cu salcâmul pentru mine sunt excepționale. Sunt două plante pionieri care ajută foarte mult solul și topinamburul mănânc. Topinamburul are mai mulți nutrienți mai multe chestii benefice pentru organism ca și cartoful. Gustul e între cartofi și morcov. Vreau să vă arăt roșiile. Hai să vă arăt roșiile alea. Am și albine. Sunt foarte entuziasmat de albine. În ultima săptămână le-am cam neglijat. Le mănâncă prigorile. Uite că lucrează. Ar trebui să intru astăzi la ele. Nu stau foarte aproape că mi-a intrat un sepat acolo. Aici mai am un heleșteu. Am făcut manual, dar m-am oprit că am găsit lut jos. Și am zis că când o să am bani o să chem un buldo. Sau o să fac cu buldo un lac mai mare. Ce-mi place cum arată grădina, arată tocmai bine. Uitați aici, fiți atenți ce le-o cioruit Ana. No, vedeți? Astea sunt compromise. Uite, astea din față, mă duc repede să iau de ăla. Deși pe astea l-a atacat foarte rapid. Foarte, foarte repede. Uite și pe jos, nu știu dacă mai pot salva ceva din ele. Mă gândeam să iau niște par să pun și la astea și să le pun în brar. Dar nu știu dacă mai are rost. Din punctul meu de vedere sunt compromise. Aici am un cireș care se uscă, nu știu de ce. Nu știu ce am putut face sau nu i-am făcut, dar se uscă. Am multă mentă aici, de-aia n-am mai tăiat. Cum vedeți, multe plante, dar sunt și burieni, adică burieni în ghilimele, și plante medicinale. De aici am o salvie,